Eliana, am fost la liceul Ienechiță Văcărescu în Târgoviște, acum sunt în anul 1 la facultate și este prima mea experiență de internship aici, în Veneția, Italia. Bună, numele meu e Alessia, am 19 ani, vin din Italia, din Sicilia, am făcut un liceu clasic european, nu știu exact cum e în România, cum ar veni și acum sunt aici, am venit la AHA, sunt încă studentă la AHA, primul an și ăsta e primul meu internship la Veneția, la JW Marriott Venice Restaurant and Spa. Lucrăm în același departament pe front office, dar avem două poziții diferite. Eu sunt pe HR Service, iar eu sunt pe front office și pe guest relations. Mai mult interacționez cu clienții, îi duc la camere, le prezint facilitățile pe care le avem în insula noastră. De asemenea, încerc să fac upselling atunci când cineva vrea o cameră. Eu încerc să le dau oportunitatea de a alege o altă cameră cu mult mai multe facilități și uneori chiar funcționează. Eu sunt la HR Service, deci lucrez într-un birou. Deci eu lucrez la partea de back. Deci Office. Nu prea, da, exact, nu prea vedem tipsuri. Dar facem... În cazul meu a fost un caz în care am avut un domn din America care lucra în industria aceasta de IT și încerca să facă o promovare a hotelului nostru și a fost foarte fascinat de cum i-am vorbit, că am încercat să vorbim ca niște prieteni foarte buni și a ales să lase o tips. Eu mă gândeam că o să fie ceva mult mai înfiorător, că o să fie diferențele de vârstă care o să ne sperie foarte mult, dar aici toată lumea este egală. Toți suntem prieteni și este extraordinar din punctul meu de vedere. În primele săptămâni chiar îmi era dor, simțeam lipsa anumitor lucruri pe care nu le avem aici, dar acum a devenit casa noastră, putem spune, adică chiar ne e drag să ne ducem acolo, să mai completăm cu ceva anume sau să facem ceva împreună. E diferit. Suntem ca prieteni, seara ieșim, mergem să bem ceva, ieșim la cină. Da, ieșim cu toți, cu colegii de la facultate care sunt aici, care fac internship-ul cu noi, ieșim cu ceilalți angajați, cu managerii, cu supervisor, luăm un tren când avem zilele off, mai ales ea e colega mea și de cameră și am nimerit mai multe zile libere împreună și primul lucru pe care îl făceam să luăm un tren și să mergem, nu știu, unde vroiam. Am mers la Padova, la Treviso, la Verona, acum vrem să mergem și la Milano, la Bologna. Avem multe în plan. Da, da. Am văzut prin experiența mea că m-am schimbat și foarte mult ca persoană, că eu interacționez foarte mult cu oaspeții, că eu trebuie să răspund la telefoane, trebuie să dau telefoane, trebuie să răspund la mail-uri, la chat, că noi avem și o aplicație și trebuie să răspund acolo. Trebuie și să fac reporturi și am văzut că departamentul meu, și dacă totuși e back office și nu prea multă lume știe de el, ce pornește tot de la noi, că am văzut, a fost o perioadă când am avut probleme cu netul și nu mergea, tot hotelul era offline și toți au nebunit că noi nu puteam să facem reporturile. În fine, mai fac și setup-uri în cameră, mai duc surprize în cameră, mă duc în cameră la oaspeți să vorbesc cu ei, deci da, am dezvoltat anumite calități, că chiar sunt calități, am mai multe responsabilități și bineînțeles că am devenit și mult mai pacientă, e corect pe română? Like, patient. Da, okay. Exact. Da, că trebuie să fii totuși o persoană calmă și foarte liniște. Da, exact. Mai ales că persoanele sunt toate diferite. Am dezvoltat foarte mult la capitolul de a comunica cu oamenii pentru că eram puțin shy la început și toată lumea judeca lucrul acesta. Sincer, pentru mine nu prea a fost o problemă, pentru că am avut alte experiențe. Bine, nu de muncă, pentru că asta este prima mea experiență de muncă, dar am mers și în Irlanda, am trăit acolo, deci nu chiar a fost prima mea experiență unde trebuia să vorbesc doar pe engleză. Că și dacă eu sunt o fată care s-a născut, a crescut în Italia, deci limba mea este italiană și sunt aici în Italia să muncesc,
vorbesc mai mult engleză sau franceză. N-am avut nicio problemă, mai ales că eu sunt o persoană foarte liniștită, îmi place să vorbesc, sunt chiar vorbăreață. Sincer, în asta, printre ei și a încerca de fiecare dată să spui punctul de vedere, treptat te obișnuiești, adică trecerea se face inevitabil. Nu e ușor, mai ales că este o industrie unde trebuie să te muți. Trebuie să călătorești foarte mult, să stai departe de casă, dar trebuie să vă gândiți, vorbesc direct la voi, că faceți asta pentru viitorul vostru. Trebuie să fiți chiar liniștiți, că persoanele care chiar vă vor bine o să fie mereu lângă voi și chiar asta faceți pentru voi, pentru viitorul vostru. Dacă chiar vreți să ajungeți la o poziție foarte bună, totul pornește de la vârsta noastră. Încă suntem tineri și trebuie să ne construim noi viitorul nostru de acum. Și o să aveți multe recomandări. Adică dacă sunteți deja într-un hotel de brand, mai departe o să aveți niște recomandări foarte bune și niște avantaje. Adică, de exemplu, dacă cineva va opta vreodată să se ducă la hotelul Marriott, o să aibă niște discounturi incluse, niște recomandări frumoase, adică este diferit. Și dacă suntem trainee, totuși deja am intrat în lanț. Noi suntem recunoscuți ca angajați într-un fel, că facem parte de brandul acesta. Deci da, suntem recunoscuți. Da, că la început nu ne lăsau să facem lucruri de finețe, însă acum chiar facem treaba unui angajat real. Exact. Recomand cu drag să nu aibă frică și să vină încrezători.